Iubiți frați și surori, doamnelor și domnilor, cuvântul lui Dumnezeu pentru binecuvântarea noastră în această dimineață este prima parte a versetului 10 din Psalmul 46. Deci Psalmul 46, versetul 10, partea 1, și îl voi citi din traducerea Fidela, unde spune cuvântul Domnului în felul următor. Liniștiți-vă și cunoașteți că eu sunt Dumnezeu. Amin. Specialiștii în textul Sfintelor Scripturi estimează că psalmul acesta, 46, ar fi fost scris de împăratul Ezechia, chiar dacă observați acolo la introducere, mai marelui muzician pentru fiii lui Core, avem această introducere, deci psalmul ar fi fost scris de împăratul Ezechia ca o comemorare a biruinței asupra împăratului Sanherib al Asiriei și a generalului său Rabșake, care pe lângă faptul că era general de armată, era ministru propagandei. Avea gură mare și încerca să intimideze pe Iuda ca să se supună împăraților Asiriei, în special lui Sanherib în cazul de față. Dar Dumnezeu, prin îngerul său, într-o noapte a nemicit 185.000 de soldați asirieni și restul s-au umplut de frică, de groază și au plecat, lăsând Iuda în pace. Ca să nu se uite acest mare eveniment, împăratul Ezechia ar fi fost scris acest psalm de recunoștință către Domnul și apoi l-a dat fiilor lui Core să-l pună pe muzică, pentru că ei erau cu direcția aceasta de laudă în Iuda, la templu în particular, în Ierusalim, și să se cânte în Ierusalim la sărbători și să se cânte în Iuda. Ceea ce este remarcabil în acest psalm este invitația pe care Duhul Domnului ne-o face nouă în împrejurări de criză, de necazuri, de probleme. Liniștiți-vă și cunoașteți că eu sunt Dumnezeu. În general, noi suntem oameni care, deși crescuți în pocăință, cum vine o problemă peste noi, ne agităm. Cum vine un necaz, ne tulburăm. Cum vine o strâmtorare, țipăm, strigăm. Intrăm în stres, în panică și nu știm ce să facem. Este mare lucru să-ți deschizi mintea către Dumnezeu, către cuvântul Său și către prezența Lui binecuvântată și să-L auzi pe Dumnezeu zicând: ei, liniștește-te, dar te poți? Dar te poți când totul arde lângă tine? Când totul se prăbușește lângă tine? Când sănătatea este pe terminate? Când familia este în strâmtorare? Când finanțele nu mai sunt și banca te amenință să-ți ia casa, mașina și toate lucrurile? Când business-ul intră în faliment? Te poți liniști? Sigur că dacă te încrezi în Domnul, te poți liniști. Dar trebuie să cunoaștem mecanismul prin care ajungem la o astfel de experiență cu Dumnezeu. De aceea, în dimineața aceasta ne vom uita la această recomandare a lui Dumnezeu din Psalmul 46 și mesajul meu se va intitula exact cu cuvintele Duhului Sfânt prin Ezechia: liniștiți-vă.
Toți suntem agitați. Ne gândim ce va fi cu familia, ce va fi cu biserica Emanuel. Apoi, uitându-ne la societatea contemporană care, așa cum, dacă îi face o analiză corectă societății în care noi trăim, așa cum a făcut Domnul pe vremea lui Ieremia, societatea a înnebunit. A dat în aiureală. Numește răul bine și binele rău. Și când te uiți la ce se întâmplă în societate, de obicei vei zice, noi mai avem un pic și plecăm de aici. Ce se întâmplă însă cu nepoții noștri? Pentru ei mai rău. Și auziți ce ne spune Domnul? Ce se întâmplă? Liniștiți-vă! Liniștiți-vă! Trei lucruri le învederează cuvântul Domnului în această recomandare și haideți să ne uităm la ele în ordinea în care apar în textul Sfintelor Scripturi în acest psalm. În primul rând avem în psalm o declarație și declarația spune: Eu sunt Dumnezeu. Când face această declarație, Dumnezeu face o revelație despre sine. Și vrea să ne rețină atenția spunându-ne ceva de felul acesta. Nu vă uitați cât de mare e problema, cât de mare e criza, cât de dăunătoare este vestea pe care ați primit-o, cât este de mare pierderea pe care ați avut-o. Uitați-vă cât de mare e Dumnezeul vostru. Acolo vă uitați. Liniștiți-vă și cunoașteți că Eu sunt Dumnezeu. O revelație divină. Și ca Dumnezeu, în Psalmul 46, El se revelează din trei perspective. Primul, El este un refugiu sigur. Dumnezeu este adăpostul nostru, refugiul nostru. Înțeleptul Solomon va spune în Proverbe 18:10 că numele Domnului este ce? Un turn tare. Cel înțelept, cel neprihănit, fuge și se ascunde în el. Ascultați-mă cu atenție. Nu este nicio criză, nicio problemă, nicio nenorocire care să fie peste puterea lui Dumnezeu. Dar în probleme și în crize trebuie să găsim refugiu în numele lui Dumnezeu. Credeți că degeaba ne spune, liniștiți-vă și cunoașteți că Eu sunt Dumnezeu. El este refugiu. Un om neprihănit, un copil al Domnului, nu are formulă magică, dar se ascunde în Domnul. Îl cheamă pe Domnul. Am să vă împărtășesc o experiență pe care am avut-o cu câțiva ani în urmă. Eram la evangelizare aici în America, într-un oraș, și am terminat un serviciu divin, m-am retras într-o familie unde am fost găzduit și ne-am pus să ne odihnim. Undeva înspre 2-3 dimineața m-am trezit pentru că am auzit gălăgie în dormitorul în care eram.
am auzit discuție și se plimba cineva pe flori în dormitor. Era întuneric, toate perdelele trase, deci nu se vedea nimic. Dar am avut impresia că văd două figuri ca de dinozauri, groznice. Se plimbau pe lângă pat, încoace și încolo, erau două, și vorbeau și spuneau: ce putem face cu omul acesta să-i închidem gura? Să nu mai vorbească, pentru că ne strică toată împărăția până la marginile pământului. Nu avem dreptul să-l omorâm, i-auzeam cum discută așa clar. Nu avem dreptul să-l omorâm, dar putem să facem orice cu el să-i închidem gura. Vă spun, nu știu ce ați fi făcut dumneavoastră într-o situație de felul acesta, dar m-am umplut de groază și am crezut că mor acolo în pat. Știu că este un atac demonic. Însă, imediat în situația aceea mi-a venit în minte cuvântul Domnului, exact Psalmul 46. Dumnezeu este adăpostul și scutul nostru. Un ajutor care nu lipsește niciodată în nevoi. Liniștiți-vă! Și atunci în sine mea, în gândul meu, atât am spus: Doamne Iisuse, eu sunt al Tău. Apără-mă Tu și nimicește pe cel rău. În clipa aceea, parcă am auzit un țipă din partea lor, au dispărut la clipeala ochiului, s-a luminat dintr-o dată dormitorul pentru câteva secunde și după aceea a venit totul la normal. M-am rugat și am putut să dorm mai departe. Dumnezeu este refugiu pentru toți, pentru toți copiii Lui. Pentru că aici așa spune: Dumnezeu este adăpostul nostru, nu numai al meu sau numai al tău. Când Domnul a spus: eu sunt Dumnezeu, când a făcut această revelație despre sine, ne-a spus și din ce perspective să-L vedem. Să-L vezi că El este un refugiu, un refugiu sigur. Cel rău nu se poate atinge de tine când tu ești adăpostit în Domnul. Aduceți-vă aminte că una din profețiile pe care Dumnezeu le face cu privire la Israel este aceasta. Și iată, zice Domnul: eu voi fi un zid de foc de jur împrejurul tău. Când este zid de foc de jur împrejurul meu și al tău, cel ce este în interiorul zidului, al cercului, beneficiază de protecție și de căldură. Cel ce este în afara cercului, dacă vrea să-și întindă gheara către tine, se arde. În Africa, unde și astăzi sunt oameni, și eu cunosc chiar români de-ai noștri care stau bine financiar, se duc la vânătoare, fac safari de vânătoare prin Africa. Plătesc o sumă de 20, 25, 30 de mii până la 50 de mii de dolari pentru o distracție de felul acesta. Și depinde ce aleg să puște.
cu permisiunea autorităților și se duc la vânat. Dacă rămân cumva în junglă peste noapte, una din măsurile pe care le iau imediat ca să se apere de atacurile animalelor sălbatice, că noaptea nu poți să te orientezi din care direcție vine și câte vin, una din măsurile imediate este să strângă iarbă uscată, să rupă crengi uscate și să facă un cerc de jur împrejurul lor și să dea foc cercului. Când au dat foc cercului, în interiorul cercului ei sunt în protecție. În afara cercului este de foc, este pericol, pentru că niciun animal nu îndrăznește, este frică de foc, să treacă dincolo de foc sau să seară prin foc. Așa face Dumnezeu, un zid de foc de jur împrejurul tău, ca să te adăpostească. Și atunci, concluzia care trebuie să fie? Liniștiți-vă. Da, dar dacă ați ști, liniștește-te. Ajutorul nostru este la Domnul care a făcut cerurile și pământul. Glorie Lui! Este așa de mare, este așa de puternic. Un refugiu sigur. Apoi El se revelează un ajutor de neegalat. Tot în versetul 1 din Psalmul 46, Dumnezeu este adăpostul și sprijinul nostru, un ajutor care nu lipsește niciodată în nevoi. Ai nevoie? Ajutorul este la Domnul. Ai necaz? Ajutorul este la Domnul. Ai strâmtorare? Ajutorul este la Domnul. Ești la răscruci de drumuri în viață? Ajutorul și direcția sunt la Domnul. Liniștiți-vă. Așa că e frumos cuvântul Domnului? Nu numai ca să ne facă să ne simțim bine, să ne dea securitatea pe care o oferă Dumnezeu, protecția pe care o oferă Dumnezeu. Un refugiu sigur, un ajutor neegalat și de asemenea, în revelația lui, o declarație, Eu sunt Dumnezeu, este un biruitor sigur. Versetul 9. El face războaiele să înceteze până la marginile pământului. Oamenii se încaieră, cel rău îi încaieră, îi ridică unii asupra altora, dar cel ce face să se pună capăt tuturor războaielor este Dumnezeu. Nu am verificat informația pe care vă spun acum, dar am citit-o și am vrut să o verific din mai multe izvoare istorice, însă n-am apucat să fac această verificare, dar este interesant afirmația pe care o fac unii și care spun așa că, exact cum spune Psalmul 46, el pune capăt războaielor până la marginile pământului. În anul 1946, după ce s-a încheiat cel de-al doilea război mondial, a fost singurul an în care pe pământ a fost pace timp de o lună de zile. Timp de o lună de zile. Că apoi, după o lună de zile, Dumnezeu și-a tras restricțiile lui de peste popoare și au început iară să se încaiere pe locuri, războaie civile, revoluții și tot felul de evenimente de felul acesta. Dar o lună de zile toată lumea a stat și s-a uitat și a stat liniștită. Domnul are puterea aceasta. El are putere să pună capăt războaielor pentru că este mai puternic decât demonii, este mai puternic decât oamenii răi și este mai puternic decât situațiile limită în care ajungem noi la un moment dat. De aceea trebuie să-i asculți și să-i auzi glasul și astăzi. Eu sunt Dumnezeu. Cine s-a tulburat? Satan cu hordele lui. Eu sunt Dumnezeu. Cine s-a ridicat împotriva voastră?
râuri multe. Eu sunt Dumnezeu. Când El poruncește râurilor, se opresc. Și când o poruncește mării, se despică în două. Pentru că Domnul nostru este Dumnezeul cel atotputernic. Eu sunt Dumnezeu. Nu cei ce vă tulbură. Nu cei ce vă îngrozesc. Nu cei ce vă dau un verdict și o estimare dezastruoasă. Gata, s-a terminat cu voi. Învățătorule, învățătorule, pierim! Nu pieriți când eu sunt în barcă. Cum să pieriți cu Iisus în barcă? Cum să piară biserica cu Iisus la cârma ei? Cum să piară casa ta și viața ta când Iisus este în tine? Tu ești iubit de Dumnezeu. Ești iubit de Dumnezeu. Deci, în primul rând, avem o declarație. Apoi, în al doilea rând, avem, spre liniște, o încurajare. Spune, cunoașteți că eu sunt Dumnezeu. Cum poți cunoaște că El este Dumnezeu? Crezând în El. Crezând în El. Deschide-i cuvântul, citește cuvântul și apoi pune-l la încercare. Și vei vedea că El este Dumnezeu. Și că tot ce promite și tot ce vorbește și tot ce este revelat în cuvântul Sfintelor Scripturi este sinonim, egal cu caracterul Lui. Și în dimineața aceasta am auzit o afirmație despre caracterul lui Dumnezeu. Domnul este bun. Crezi lucrul acesta? Scrie în cuvânt, Domnul este bun. Și cuvântul revelează caracterul lui Dumnezeu. Și dacă îl descoperi pe Domnul în cuvânt și ai citit că El este ajutorul tău care nu lipsește niciodată în nevoi, atunci încrede-te în El. Încrede-te în puterea Lui. Încrede-te în tăria Lui și liniștește-te. Poate că te întreabă cineva, dar cum veți ajunge la capăt? Cum veți ieși la capăt? Cum se va rezolva problema? Nu știu. Dar Domnul are soluție. Nu știu. Dar Domnul are soluție. Nu putem explica tot timpul cum intervine Dumnezeu, pentru că El este infinit în înțelepciune. Și infinit în înțelepciune are soluții pe care noi cu minte finită nu le putem gândi și nu le putem concepe. Dar Domnul nu are probleme să găsească o soluție la o situație limită. Încrede-te în El. Apoi, încurajarea este aceasta. În necazul tău, în tulburarea ta, în războaiele tale, rează-mă-te pe El. Nu numai că te încrezi în Domnul, îi dai problema lui Dumnezeu. O pui în mâna Lui. O pui în mâna Lui. Și atunci problema ta devine problema lui Dumnezeu. Și El își rezolvă problemele. Nu și le lasă nerezolvate. Noi le lăsăm pe multe nerezolvate. Dar nu Dumnezeu. Dumnezeu își rezolvă problemele. Dă-i problema ta lui, te rezem pe El și Dumnezeu își rezolvă problema. Și apoi, care este încurajarea? O încurajare. Cunoașteți că eu sunt Dumnezeu. Crede în El, te rezi pe El și slujește-L. Slujește-L. Cum? Slujește-L. Păi frate, de când a dat necazul peste mine, nu mai vine să vin la biserică. Destul de rău. Nu mai pot cânta. Destul de rău. Nu mă mai rog. Și mai rău. Nici nu vine să deschid cartea Domnului. Și mai rău. Puneți pe ecran
2 Timotei, capitolul 4, versetul 7 și 8. 2 Timotei 4, 7 și 8. Ia uitați ce zice Apostolul Pavel. M-am luptat lupta cea bună, mi-am isprăvit alergarea, am păzit credința, de acum mă așteaptă cununa neprihănirii pe care mi-o va da în ziua aceea Domnul. Dar înainte să spună lucrurile acestea, versetul 5 spune, puneți versetul 5, 6, îmi cer iertare, căci eu sunt gata, ce spune? Căci eu sunt gata să fiu turnat ca o jertfă de băutură și clipa plecării mele este aproape. Ce spune Apostolul Pavel? Am stat din nou în fața, lăsați acolo textul, am stat din nou în fața lui Nero la Roma, m-a judecat dementul acesta din nou, a doua oară, și m-a condamnat la moarte. Voi fi decapitat. M-a pus în temniță și clipa plecării mele este aproape. Este în temniță. Legat la picioare, legat la mâini, păzit de 6 soldați după tradiția romană. Dar uitați-vă versetul 11. Puneți versetul 11 acum, în 2 Timotei. Ce numai Luca este cu mine, îi scrie el din temniță lui Timotei. Ia pe Marcu și adu-l cu tine, că cel îmi este de folos pentru... Pentru ce? Pentru slujbă, pentru slujire. Man, omul ăsta e întreg la minte? Picioarele îmbutuci, mâinile legate, păzit cu 6 soldați, cu sentința de decapitare rostită, clipa plecării mele este aproape și spune, adu-l pe Marcu să mă ajute în slujire. Și noi zicem, nu mai vine să fac nimic. Păi de aceea te tulburi, de aceea îți pierzi liniștea. Necazul, strâmtorarea, nu trebuie să ne oprească din slujire. Nu trebuie să ne oprească din slujire. Nu trebuie să ne oprească din a veni la casa Domnului. Nu trebuie să ne oprească din rugăciune. Nu trebuie să ne oprească din cântare. Nu trebuie să ne oprească din zeciuială și din dărnicie. Nu trebuie să ne oprească din a face bine semenilor noștri. Nu! Dacă vrei să te liniștești, slujește mai departe. Adu-l pe Marcu, căci mi este de folos pentru slujbă. Și știți ce a făcut Pavel? Pentru că vă spuneam cu ani în urmă lucrul acesta. A zis așa, fraților, vă fac de cunoscut un mare adevăr. Evanghelia pe care eu vă propovăduiesc, n-am învățat-o de la oameni. Nu, ci am primit-o prin revelație divină de la Dumnezeu. Probabil în acei 3 ani de zile când a stat în Arabia, numai în rugăciune, acolo în deșert, a avut el deșertul lui cu Domnul, acolo a primit revelații cerești. Și acum Pavel este în temniță și în temniță fiind și legat și bătut și flămânzit și neputincios din multe feluri. Primește acolo, corespondența nu i-a fost oprită, primește corespondență, peste corespondență. Ce să facem cu familia care divorțează? Ce să facem cu fetele fecioare? Ce să facem cu cina Domnului? Ce să facem cu venirea Domnului? Ce să facem cu cutare, cu cutare? Și acum Apostolul Pavel spune, adu-l pe Marcu să-mi fie secretar. Marcu, scrie! Cât cu privire la venirea Domnului, aceasta este învățătura. Scrie Marcu, cât cu privire la căsătorie, aceasta este învățătura. Scrie Marcu, cât cu privire la, cât cu privire la. Și avem
12 epistole care formează puterea de bază a învățăturii Noului Testament. Când a făcut Apostolul Pavel lucrurile acestea? Când le-a făcut? Când era închis. Când era închis. Când era condamnat la moarte, când în orice clipă putea să fie scos din temniță și decapitat. Adu-l pe Marcu, căci îmi este de folos. O încurajare. Cunoașteți că eu sunt Domnul. Cum? Încrede-te în El, rează-mă-te pe El, slujește-L. Slujește-L. M-am descurajat. Și eu m-am descurajat de multe. Și Pavel s-a descurajat de multe. Încă așa de descurajat a fost că dacă citiți 2 Corinteni, capitolul 1, Apostolul Pavel spune: mi-am pierdut speranța că se mai poate trăi. Așa de groaznic a fost situația în care ne-am găsit și ne-am descurajat. Uitați-vă, 2 Corinteni, capitolul 1. Pentru că așa cum suferințele lui Hristos abundă în noi, tot astfel și mângâierea noastră abundă prin Hristos. Și dacă suntem nenorociți, este pentru mângâierea și salvarea voastră, care este lucrătoare în răbdare acelorași suferințe pe care și noi le suferim. Iar dacă suntem mângâiați, este pentru mângâierea și salvarea voastră. Și speranța noastră despre voi este neclintită, știind că așa cum sunteți părtași ai suferințelor, tot așa veți fi și ai mângâierii. Fiindcă nu voim să fiți neștiutori, fraților, despre necazul care a venit peste noi în Asia, că am fost apăsați peste măsură și peste puterea noastră, încât am pierdut chiar speranța de viață. A fost și Apostolul Pavel apăsat. A fost și Apostolul Pavel necăjit. Dar s-a încrezut în Domnul și a continuat să-L slujească pe Domnul. Spune mai departe în 2 Timotei, capitolul 4, mai ales, cred că e versetul 16, la întâiul meu răspuns de apărare, nimeni n-a stat cu mine. Ia uitați, căci toți m-au părăsit. Dar ăsta este necaz. Vin mulți, frate. Asta nu e problemă prin ce treci. Păi eu am relații, am bani, am... Te ajut, frate. Și când ajungi acolo, la necaz, ce-am uitat. Și ai rămas singur și ai rămas în durerile tale și în plânsul tău. Toți s-au dus. Nimeni n-a stat cu mine, ci toți m-au părăsit. Afară de unul. Știți cine a fost acesta? Domnul. De aceea a zis Pavel, îl voi sluji zi și noapte. Slăvit să fie Domnul. Și apoi în al treilea rând, deci după ce avem o declarație, eu sunt Dumnezeu, o încurajare, cunoașteți lucrul acesta. În al treilea rând avem o consolare. Liniștiți-vă. De ce să ne liniștim? Uitați cum ne liniștim. Liniștiți-vă legat de trecut. Când mă gândesc la bagajul din spatele meu, mă îngrozesc. Când te gândești la bagajul din spatele tău, cred că te îngrozești. N-ai vrea să-l știe nimeni, dar îl știe unul, bagajul fiecăruia dintre noi. Știe Domnul toate lucrurile.
dar toate lucrurile. Însă cuvântul Domnului spune, liniștiți-vă legat de trecut. Păcatele vă sunt iertate. Vinovăția v-a luat-o Iisus asupra Lui. Memoria lui Dumnezeu este ștearsă cu privire la trecutul vostru, pentru că Domnul spune, dar eu vă iert păcatul, vă iert fără de legea și nu-mi voi mai aduce aminte de ele. Pentru mine, pentru Domnul. Mărit să fie numele Lui. Liniștește-te cu privire la trecut. N-are niciun efect asupra ta. Nu ți-l va mai imputa Dumnezeu niciodată. Nu te duce pe predici populare. Fraților, ce vom face la judecata lui Dumnezeu când o să ne pună toate lucrurile în față? Dacă ajungi în împărăția lui Dumnezeu, nu-ți pune nimic în față. Nimic. Pentru că Domnul te-a iertat. Citiți Ioan capitolul 5. Spune, cine crede în mine, nu intră la judecată, ci merge din moarte în viață. Crezi lucrul acesta? Liniștește-te, liniștește-te, dar rămâi pocăit, rămâi credincios Domnului. Liniștiți-vă legat de prezent. Ce vom face în situația în care suntem astăzi? În situația în care este biserica, în situația în care poate e familia, în situația în care este economia, în care situația în care este situația politică contemporană, ce ne vom face? Cuvântul Domnului spune, liniștiți-vă, harul meu vă este de ajuns. Crezi lucrul acesta? Harul lui Dumnezeu îți este de ajuns, este suficient. El, Domnul, este în stare să ne poarte de grijă, și El este în stare să ne țină, să nu cădem, iar dacă ai căzut, este în stare să te ridice. Liniștește-te. Și apoi, cel de-al treilea aspect, liniștiți-vă privind viitorul. Știți de ce? Marcu 7:37 spune, de ce poți să te liniștești cu privire la viitor? Spune că El toate lucrurile le face de minune. Adică minunate. Toate lucrurile. Ei erau uimiți peste măsură de mult și ziceau, toate le face de minune. Cu privire la viitor, liniștește-te, pentru că El controlează toate lucrurile. Romani 8:28. Toate lucrurile lucrează împreună spre ce? Spre bine, nu spre nenorocire. Pentru că sunt controlate de Domnul. Și apoi, pe Domnul nu-L intimidează agendele politice, economice și religioase ale nimănuia. El este Domnul care va purta de grijă. Geneza 22:14. Am ajuns, frați și surori, doamnelor și domnilor, la muntele care se cheamă muntele în care Domnul poartă de grijă. Și muntele acela este Biserica lui Hristos. Voi fi cu voi în toate zilele până la sfârșitul veacului. În dimineața aceasta vă aduc aminte, Dumnezeu este scutul și adăpostul nostru. Un ajutor care nu lipsește niciodată în nevoi. Și El ne spune, liniștiți-vă, nu vă mai tulburați și nu trăiți sub stresul sub care v-ați pus singuri. Puneți problema în brațul meu, dar nu vă opriți din slujire, așa cum a făcut Pavel, așa cum a făcut Iisus Hristos. Să mă opresc? N-am venit să mă opresc, am venit să mă duc până la capăt, a spus Iisus. De aceea n-am să mă opresc, mă voi duce până la capăt. Să nu te oprești din a te încrede în Domnul, pentru că purtarea Lui de grijă este atât de mare, atât de profundă, încât
la urmă vei spune și tu ca și contemporanii lui Iisus. Erau uimiți de ce vedeau și spuneau, toate le face de minune. Glorios le face Domnul. Viitorul nostru este în mâna Lui. Amin? Liniștiți-vă și Domnul să vă binecuvinteze. Amin.